După ce te întâlni? Uite, mărțărești o ladă. Îmi face voi ce... Ce vă obiect? Ia-mă de aici. Ia-mă de aici. Dați-mi o brichetă, vă rog. Am mâzgămburic? Am mâzgămburic? Nu prea. E neinteresant. Abia aștept să mă fac. Să te cași pe priză. Ce? Trebuie să alerg puțin așa. Să te grupiere Care are țineore în fiecare dimineață. Lasă! Mamă, dacă e o să le mai nu e, că uite partea de aici. Uite acolo, care Dar în ce parte să ajunge? nu-ți mai eu. Da, aici merge ceva? Aici e stânga. Așa? Da. Și de acolo mai vin mâini? De acolo... Nu știu, projimatul. Uite mă, pinguinul zboară. M-a bășit curentul, ce am făcut? Balaure, filme și mie bau. Încercați la filmat acolo. Păi nu mă, vreau să gaura. Gaura vreau să o văd. Vreau să-ți dau bau. Na. Nu e un socotel acolo. Asta o să fie niște amintiri foarte plăcute. Nu mă, gaura, vreau să o văd. Vreau să văd gaura, nebunule. Ia, mai arăți gaura? Hai mă, nebunule. Stai cu zoom. Bă, stai la tine la secție. Să fac un Nu, stai un... Ia de aici. Dă-ți eu, da. Acum, bag poziția misionarului. Hai, bagă și eu ce. Bagă, că păi, ăsta așteaptă, na. Sau că nu bețul. Ăla ciudat ăla, dacă îi dau fix în coaia aceea. Da, ăla, îți dă coaie. Cărușarii. Păi de ăla, cu formatele alea, pară căru. O să scoteți ca pe cineva. În capul la cineva.